Fetița care a primit darul zeilor. Într-o dimineață strălucitoare, în satul de la marginea cercului polar, trăia o fetiță pe nume Eliza. Ea locuia într-o casă din lemn cu acoperișul plin de zăpadă și în fiecare zi se trezea cu un zâmbet mare pe față, pentru că știa că în acea regiune chiar și iarna avea farmecul ei. Eliza iubea să exploreze zăpada pufoasă și gheața lucioasă, dar visul ei cel mare era să ajungă la Polul Nord. Auzise multe povești despre acest loc misterios, unde vânturile înghețate se întâlnesc cu cerul, iar urșii polari se plimbă liniștiți printre ghețuri. În fiecare seară, bunica îi povestea despre animalele care trăiau în jurul cercului polar și despre cum erau protejate de magia locului. Știi, draga mea, îi spunea bunica, cercul polar este un loc unde iarna nu se sfârșește niciodată și unde se întâmplă cele mai mari minuni, dar trebuie să ai curaj, pentru că acolo găsești atât frumusețea cât și învățăturile. Într-o zi, Eliza a decis că va pleca în aventură. Voia să vadă cu proprii ochi minunile de care auzise și să afle secretele pe care le ascundea cercul polar. A pus în rucsac o pătură, câteva provizii și, desigur, o hartă pe care o desenase chiar ea, bazându-se pe poveștile bunicii. A mers mult prin zăpadă adâncă, călcând cu pași mici, dar hotărâți. Pe drum a întâlnit multe animale, reni care își făceau drum prin pădure, vulpi care alunecau pe gheață și o bufniță înțeleaptă care îi dădea sfaturi. Ai grijă să nu te pierzi în furtuna de zăpadă, îi spunea bufnița, dar mai ales amintește-ți să fii curajoasă. Călătoria ei a fost lungă și grea, dar Eliza nu s-a dat bătută. Într-o noapte, când aproape ajunsese la Polul Nord, cerul s-a luminat într-un mod cu totul special. Aurora boreală a apărut pe cer dansând și strălucind în verde, roz și violet. Este semnul că am ajuns aproape, și-a spus Eliza. Călătoria ei a fost lungă și grea, dar Eliza nu s-a dat bătută. Într-o noapte, când aproape ajunsese la Polul Nord, cerul s-a luminat într-un mod cu totul special. Aurora boreală a apărut pe cer, dansând și strălucind în verde, roz și violet. Este semnul că am ajuns aproape, și-a spus Eliza cu ochii strălucind de fericire. A ajuns în sfârșit într-un loc unde vântul adia ușor, iar gheața era netedă ca o oglindă. În fața ei se întindea un peisaj magic, cu ghețuri care păreau a fi din cristal și cu animale care trăiau în armonie. Aici, Eliza a învățat cel mai mare secret al cercului polar. Magia acestui loc nu este doar în frumusețea peisajului, ci în echilibrul pe care animalele și natura îl păstrează. Eliza s-a întors acasă cu inima plină de învățăminte și cu o poveste pe care o va povesti mereu tuturor. Cercul polar nu este doar un loc de gheață și zăpadă. Este un loc unde învățăm să respectăm natura și să trăim în armonie cu ea. Și așa, Eliza a devenit cunoscută în sat pentru curajul ei și pentru magia pe care a adus-o înapoi din călătoria ei. Iar fiecare iarnă, când pe cer apărea aurora boreală, Eliza știa că acest loc fermecat îi va adresa întotdeauna o invitație pentru o nouă aventură.